Spune, câte videouri ai văzut pe online în care ți s-a promis că copilul tău va fi ascultător dacă vei face tocmai ce ți se propune? 10? 100? Știu. Unele sunt sigură că le-am văzut și eu, iar acesta probabil să fie încă un astfel de video. Sunt Alexandrina Jardan, creatoarea planerilor pentru copii, mama lui Bogdan și Răzvan, doi băieți care mi-au adăugat niște riduri și câteva fire albe în păr, și datorită cărora a apărut rutina mea, planificatorul care i-a ajutat să fie mai responsabil atât ei cât și noi la fel. Colorat fix pe placul copiilor, cu câteva foi de stichere pentru a marca acțiunea terminată din zi, ori pentru a-ți crea rutina așa cum o vrei tu. N-am uitat nici de tine, părintele, care nu știe ce să mai facă cu ei și a obosit de clasicul "nu vreau". Am creat un ghid special cu șiretlicuri din parentingul jucăuș, pentru a-i face pe acești dragoni fioroși să zâmbească un pic mai mult și să zică "mami, mai vreau". Iar dacă ajungi la sfârșitul ghidului, vei vedea că, surprinzător, chiar ai voie să bei și un pahar cu vin. Totul e aici, în aceste cutii. Una pentru copiii mai mici, cu o rutină de casă, și alta pentru cei care se cred mari și pot face totul și singuri, exact cum e Bogdan și Răzvan. Hai, curaj! Și nu uita că ești un părinte minunat și faci o treabă bună!